Și Dumnezeu ne-a dat mâinile astea, ne-a dat picioarele, ochi să vedem, toate simțurile astea. Să le folosim, să nu fie degeaba. Și ce odată ni le-a dat, înseamnă că la sfârșit o să ne întrebi cum le-am folosit, ce am făcut cu ele. Le-am folosit bine, nu le-am folosit bine, am făcut mai mult bine, mai mult rău cu ele. Ne-o dat și minte, un pic mai multă, ca să spunem așa, ca să putem și crea și face lucruri frumoase, de a ne îmbunătăți viața din jurul nostru și a celor din jurul nostru. Cumva să contribuim la ceva mai bine. Știți că noi de multe ori inventăm lucruri care ne fac rău și nouă și celor din jur. Dar hai să încercăm să inventăm lucruri care să facă bine. Să ne gândim tot timpul la cei din jur. Măi, uite amărâtul ăla, săracul. În situația asta. Dar ia să vedem eu cu ce pot să îmbunătățesc situația. Nu am posibilități materiale, dar totuși hai să văd cu ce pot să-l ajut. Mă duc, îl ajut cu ceva, dar poate nu se pricepe, nu a învățat, nu a fost ajutat să învețe ceva. Eu mă pricep la anumite lucruri, hai să mă duc să-l învăț ceva, să poată să-și câștige și el pâinea. Îți bun, mă pricep la construcții ceva, da? Ia să-l iau și pe el un pic cu mine, să învețe ceva, să poată și el aici, acolo, să mai iei câte o lucrare, să facă ceva. Hai să contribui cu ceva și nu să fiu invidios pe celălalt de ce se descurcă. Să încerc pe cei care nu se descurcă să-i ajut. Adică viața noastră trebuie să o cultivăm spre bine, să ne dăm silința. Pentru că o să ajungem la bătrânețe dacă îngăduie Dumnezeu și o să ne uităm în urmă. Și o să vedem ce am făcut, ce am lăsat în urma noastră. Am lăsat, cum se spune, flori, am lăsat lucruri frumoase sau am lăsat doar dezastru, pârjol și am făcut mai mult rău. Și atunci o să vedem ce bătrâneți o să avem. Dacă vedem în jurul nostru că am lăsat dezastru, oameni în suferință, oameni necăjiți, oameni poate care au aruncat blesteme asupra noastră prin nedreptățile care le-am făcut. Oare ce fel de bătrânețe? Nu contează averea, posibilitățile, puterea. Ce am lăsat în urma noastră pentru ceilalți? Lucruri de bine, lucruri, cum se zice, care le-au îmbunătățit viața, care i-au ajutat și pe ei să devină mai buni sau au lăsat dezastru. Să avem mare grijă cum lucrăm viața noastră.